Vă salut domnilor, bun venit la o nouă ediția cu numărul 11 al Inside Football Show. Vom trece puțin în revistă ceea ce s-a întâmplat în weekend, meciurile din cele mai importante competiții europene și apoi, bineînțeles, vom discuta despre evenimentul cel mai apropiat și poate cel mai important pentru naționala noastră, să spun, și anume meciul cu Bosnia, meciul decisiv pe care îl va avea în Bosnia, la Senica. Dar hai să începem totuși cu Premier League. Au fost câteva meciuri interesante. Iată, unul dintre ele fiind chiar primul meci, derbiul dintre Tottenham și Manchester United, încheiat 2-2. Un meci interesant pentru că, iată, United nu pierde, poate mai multă lume s-ar fi așteptat ca United să pierdă într-un final după niște victorii consecutive, dar, mă rog, și un alt egal. Dar iată că nu pierde, reușește să smulgă un egal, totuși un egal care vine pe final de meci. Richarlison egalând spre finalul meciului. West Ham cu Burnley 3-2, o victorie bună pentru londonezi. Everton învinge pe Fulham 2-0. Surpriza, aș putea spune, acestei etape în Anglia a fost egalul pe care și Sunderland la rândul ei l-a obținut în minutele de prelungiri printr-un gol al lui Brobbey. 2-2 cu Arsenal, un rezultat fantastic pentru așa zi și pisicii sau pisicile negre. Sunderland, da, este o surpriză frumoasă, cum am menționat și în episoadele anterioare. Nu știu cât o să-i țină pentru că n-are lot, dar este o echipă care arată foarte multă ambiție, joacă cu o mare dorință și nu cred că va retrograda sezonul ăsta. Și totuși Arsenal, care era considerat defensiva de fier a Europei, sau cel puțin în Premier League, iată, primește 2 goluri până la urmă de la Sunderland. Chelsea cu Wolverhampton 3-0 net. Nottingham Forest câștigă cu Leeds 3-1. Crystal Palace un egal șters 0-0 împotriva celor de la Brighton. Brentford reușește să câștige destul de clar partida cu Newcastle. Aston Villa practic o spulberă pe Bournemouth 4-0. Da, se pare că și Bournemouth are o limită, deși Aston Villa nu a început foarte bine acest campionat, dar ușor își intră în ritm și începe să acumuleze puncte importante în calculul final pentru o cupă europeană, presupun că ăsta e obiectivul principal pentru Unai Emery. Și în fine, în ultimul meci al etapei, Manchester City Liverpool 3-0. Un meci de care s-a discutat de o fază tratată greșit, se spune, în favoarea lui Manchester City și practic prin acest lucru Liverpool a fost defavorizată. Nu recunosc că nu am urmărit meciul, dar iată că Liverpool în campionat mai pierde încă un meci și va avea destul de multe probleme, zic eu. Hai să vedem și cum stă clasamentul. Arsenal în continuare la 4 puncte pe primul loc, la 4 puncte de City, pe locul 2, Chelsea, Sunderland pe 4, Tottenham pe 5, Aston Villa, Manchester United, Liverpool abia pe 8. Ok, Bournemouth a coborât până pe 9 după 2 înfrângeri consecutive. Ultimele 3 echipe sunt și Newcastle, iată, pe 14. Ok. West Ham
Ultimele trei echipe fiind West Ham, Nottingham Forest și Wolves. Hai să vedem și ce s-a întâmplat prin Liga franceză, prin Liga 1. Paris FC 0-1 cu Rennes. OM, Olympique Marseille, reușește să câștige cu Brest, scor 3-0. Le Havre smulge un egal cu Nantes, 1-1. Monaco pierde destul de net, sau cel puțin așa spune scorul. Nu am nicio informație despre partidă, cum s-a disputat, dar rog, gazele văd că au rămas cu 9 minus, dar Lens totuși câștigă 4-1 în deplasare, un scor destul de mare pentru Lens. Lorient, Toulouse 1-1, Strasbourg reușește să o învingă pe Lille care a avut așa o sincopă între ghilimele, o perioadă bunicică, dar iată pierde la Strasbourg. Metz 2-1 contra celor la Nice, Angers 2-0 contra Auxerre și în derbiul și în ultimul meci al etapei Lyon pierde cu Paris Saint-Germain, scor 2-3, Lyon rămânând și în inferioritate numerică. Hai să vedem clasamentul. PSG pe primul loc, OM pe 2, Lens pe 3, Strasbourg, Lille, Monaco, a coborât până pe 6. Lyon se menține așa aproape de locurile de Europa, pe locul 7. Ultimele 3 echipe sunt Nantes, Lorient și Auxerre. Să trecem și la etapa de Bundesliga, unde Werder Bremen a deschis această etapă acasă contra celor de la Wolfsburg, reușind să învingă cu 2-1. Bayern München provoacă așa o mică surpriză, reușind să egaleze printr-un gol minunat, într-adevăr, al lui Luis Diaz. Însă 2-2 la Union Berlin, care nu este vreo echipă super solidă, sau cel puțin nu este o echipă care să aibă pretenții în acest moment la ceva în Bundesliga, dar iată că reușește să se încurce Bayern, între ghilimele, reușește și companii. Nu știu, după victoria cu PSG am urmărit acel meci. Mi s-a părut că efectiv PSG a fost călare pe Bayern München aproape tot meciul și nu arăta nimic Bayern. Nu știu, am marcat 2 goluri foarte rapid. PSG a reușit doar să marcheze doar un gol. Eu cred că și dacă nu era eliminat Luis Diaz, Bayern putea să joace sau, mă rog, juca la fel. Tot încerca să țină de rezultat. Dar foarte slăbuț așa ca cum s-au prezentat, cel puțin la meciul cu Union Berlin, dar și la meciul cu PSG. Hoffenheim reușește să învingă pe Leipzig 3-1. Hamburg, Dortmund, altădată un derby. Bine, probabil în rândul suporterilor de ambele părți încă a rămas un derby al Germaniei. S-a încheiat prietenos, scorul 1-1. Bayer Leverkusen spulberă pe Heidenheim 6-0. Borussia Mönchengladbach cu FC Köln, scor 3-1, câștigă din nou Mönchengladbach, ceea ce e bine. Freiburg cu St. Pauli 2-1. Stuttgart, mai spectaculos, 3-2 împotriva celor de la Augsburg și Eintracht Frankfurt câștigă italienește cu Mainz în ultimul meci al etapei. Hai să vedem și cum stă clasamentul. Cu Bayern, evident. Da, Bayern, evident, pe primul loc, Leipzig pe 2, Dortmund, Stuttgart, Leverkusen, Hoffenheim. Ok. Iată, Borussia Mönchengladbach a urcat până pe 12 după 2 victorii. Da, Union Berlin este practic pe locul 11. Nu are pretenții la cupe europene sau așa ceva. Până la urmă, Bayern München
Era clar că o să se încurce, probabil a așteptat toată lumea, sau mă rog, încerca să-și dea seama toată lumea când se va întâmpla asta. Iată că s-a întâmplat în acest meci și acum a venit pauza competițională, însă eu chiar îi văd să se mai încurce în viitor, pentru că au profitat așa de un urcuș și de o pantă ascendentă, însă nu este vreo mare echipă față de cum se comporta în anii în care era într-adevăr dominantă. Ultimele 3 echipe sunt San Pauli, Mainz și Heidenheim. Să trecem puțin, fraților, și pe la italieni, unde etapa a fost deschisă de Pisa contra celor la Cremoneze, 1-0. Iarăși 3 meciuri de 0-0, Lecce Verona, Como Cagliari și Juve Torino, derbiul torinez, încheindu-se cu 0-0. Parma Milan, 2-2, am urmărit în mare parte meciul, Milan a avut 2-0, dar Salemaker s-a arătat inexplicabil la 2-2 după ce a fentat portarul, a tras lamentabil pe lângă, peste. Au mai avut și cei de la Parma câteva ocazii, dar până la urmă este un egal. Sunt 2 puncte pierdute din punctul meu de vedere pentru AC Milan, care împreună cu Allegri la cârmă cred că ar avea pretenții la cel puțin la locurile de Champions League. Sassuolo câștigă la Atalanta 3-0, Juric a fost demis de la Atalanta probabil după sau a doua zi după acest meci. Atalanta nu mai este cea care a fost după plecarea lui Gasperini. Genoa Fiorentina 2-2, Bologna Napoli 2-0. Iată un Napoli care scârție serios. Conte este pus în colț puțin. Se pare că are ceva probleme la club. Nu sunt neapărat probleme de efectiv, jucători accentați, cât poate de motivarea lor. Pierde astfel la Bologna. AS Roma câștigă acasă cu Udinese, scor 2-0. Bună victoria pentru Roma și Inter reușește să o învingă pe Lazio, care nu mai este o forță, se chinuie cu echipe mici, a început deplorabil campionatul. Inter învinge cu 2-0 până la urmă și hai să vedem cum stau în clasament. Inter pe primul loc la egalitate cu Roma, 24 de puncte, Milan pe 3 la egalitate de puncte cu Napoli, Bologna, Juventus, Como pe 7, Sassuolo pe 8. Foarte, foarte interesant. Ultimele 3 echipe sunt Genoa, Verona și incredibil Fiorentina, care Fiorentina l-a demis și pe Pioli. Cred că e posibil să fi menționat asta în episodul anterior, dar Fiorentina o duce rău. Asta este problema. Și în cele din urmă vom trece și prin campionatul Spaniei. Elche Sociedad 1-1. Aici mă așteptam un pic mai mult de la Elche, sincer, deși Real Sociedad, câștigând în meciul cu Athletic Bilbao, a început așa un pic să-și urce câteva puncte în căruță. Meci închis cumva, dar un meci pe care Elche putea să-l câștige, din punctul meu de vedere. Girona cu Alaves 1-0, victorie scurtă, la fel ca și cea a Sevillei, Sevilla cu Osasuna 1-0, Atletico Madrid, iată, învinge 3-1 pe Levante, Villarreal, o victorie destul de așteptată, este o echipă solidă. Deci Spaniol cu Villarreal 0-2 este o echipă destul de solidă și, cum am menționat, cu siguranță va prinde cupele europene, așa o văd, cel puțin în momentul de față. E o echipă care joacă destul de eficient și îi și iese, cel puțin în acest
în acest moment. Athletic Bilbao reușește într-un final să câștige cu Oviedo 1-0, chinuit. Rayo Vallecano cu Real Madrid 0-0. Aici am reușit să urmăresc meciul destul de slabă a jucat Real Madrid. Au fost ocazii de ambele părți, dar cu stilul ăsta Xabi Alonso a încercat să obțină la fel o victorie eficientă și nu neapărat spectaculoasă și nu a riscat absolut nimic. Mie mi s-a părut că a jucat foarte închis. Dar uite că plătește acest preț. 0-0 la Vallecano e ceva ce probabil Florentino Perez nu și-ar fi imaginat acum câțiva ani. Valencia cu Betis 1-1. Rezultat surprinzător, n-am urmărit meciul, dar e surprinzător. Mă așteptam ca Betis să reușească o victorie. Mallorca cu Getafe 1-0 și în cele din urmă Barcelona reușește să învingă la Celta Vigo după ce a fost un meci spectaculos. Celta Vigo a egalat de fiecare dată. Dacă nu mă înșel, a și condus, cred, sau a condus, nu, a egalat, da, a condus Barcelona din nou, a egalat Iglesias, Lamine Yamal a făcut 3-2 și apoi s-a mai marcat doar un gol la repriza a doua. Un meci bun, dar totuși foarte slabă Barcelona, foarte slabă în apărare. Deci e un culoare extraordinar acolo, dar vom vedea după această pauză, pentru că vom vorbi mai mult despre pauza asta competițională și, mă rog, în principal despre meciul României cu Bosnia, dar hai să ne uităm și prin clasament să vedem Real Madrid pe primul loc, la 3 puncte de data asta de Barcelona, Villarreal pe 3, Atletico Madrid, Betis, Espanyol rămâne pe 6, Sevilla urcă până pe 9, Real Sociedad urcă pe 14, ultimele 3 echipe sunt Girona, Levante și Oviedo. Și cu astea fiind spuse, hai să trecem un pic la meciul care interesează în general pe suporterul român, și anume meciul din Bosnia. Dacă ne uităm puțin peste lot, portare Ionuț Radu, Târnovanu și Ioani de la Rapid, interesant, ok. Fundaș Rațiu, Sorescu, Ghiță, Racovițan, Rus, Eisat, Bancu, Chipciu. Mijlocaș, Marius Marin, Screciu, Răzvan Marin, Dragomir, Ianis Hagi, Florin Tănase, Darius Solaru, Denis Man, David Niculescu, Mihailă, Baiaram și Petrila. Bun, deci Claudiu Petrila a fost selecționat. Pe bună dreptate, a avut o lună bună la Rapid. Și atacant Denis Drăguș, speram că nu o să mai fie chemat, dar iată că este chemat, Bărligea și Luis Munteanu. Da, nu prea e ce să comentez despre acest lot. Probabil sunt cam cei mai în formă dintre jucătorii pe care îi avem atât în țară cât și în afară. Poate aș mai fi menționat că poate și Dobre ar fi meritat o selecție. Chiar a jucat, mie mi s-a părut că Dobre a jucat bine și la Națională și la Rapid. La Națională, ultima oară când a fost selecționat, mi s-a părut că a jucat bine și la Rapid chiar a jucat foarte bine. Acum decizia lui Nea Mircea, e decizia lui Nea Mircea. Știm cu toții că nu contează ce spune lumea, Nea Mircea știe el mai bine ce trebuie să facă. Dar hai să vedem un pic, trecem puțin prin toate meciurile, cele mai importante, să spun așa. O să le menționez pe toate. Armenia cu Ungaria ar trebui să fie o problemă pentru unguri în mod normal. Azerbaijan, Islanda
pare favorită. Norvegia, Estonia, probabil un 5-0. Andorra, Albania, albanezii sunt favoriți. Anglia, Serbia, un duel interesant. Anglia a spulberat-o pe Serbia la sârbi, acasă. Să vedem dacă și de data asta se va întâmpla asta sau va câștiga cu 1-0. Franța, Ucraina, ok. Irlanda cu Portugalia. Irlanda care cred că a smuls un egal. Chiar în Portugalia. 2-2, dacă nu mă înșel. Moldova cu Italia. E posibil să marcheze moldovenii la cât de slabă e Italia. Finlanda cu Malta. Finlanda, solist, între ghilimele, adică este favorită. Croația cu insule Feroe. Aici e tare, pentru că, ok, bine, n-au nicio pretenție feroezii, dar nici Croația nu mai este vreo forță, nu mai este echipa aia care putea să pună probleme Franței în finala din 2018. Deci, na, poate marca Feroe. Gibraltar, Muntenegru favorită, Luxemburg, Germania, pe ăștia cred că îi bate și Germania. Polonia, Olanda, iarăși un meci echilibrat, zic eu. A fost 1-1, dacă nu mă înșel, sau un egal. Ultimul meci disputat în Olanda, dintre cele două echipe. Slovacia, Irlanda de Nord, greus meci. Kazakhstan, Belgia. Bine, Belgia. Cipru, Austria, aici e un meci important pentru noi, pentru că se pot trage niște concluzii după acest meci și putem să vedem dacă tragem linie sau nu. Indiferent de rezultatul României, dar este foarte important și rezultatul din Cipru. Cipru arăta că poate să pună probleme, poate să facă surprize. A egalat-o și pe Bosnia, a jucat foarte bine și în Austria. Ne-a egalat și pe noi. Deci ar putea să pună probleme, dar nu știu dacă austriecii, cum au venit la București, mi s-au părut că n-au jucat foarte serios. Aici s-ar putea totuși să tureze puțin motoarele. Rămâne de văzut. Georgia, Spania, nu cred că mai este nimic de spus. Liechtenstein cu Țara Galilor, zic eu, favorită. Turcia, Bulgaria, Turcia, clar. Bosnia, România. O să revin asupra lui. Danemarca, Belarus. Danemarca, Grecia, Scoția. Aici e un meci tare. Slovenia, Kosovo și aici e un meci interesant. Elveția, Suedia e 0 în momentul de față. Și apoi încep celelalte meciuri de săptămâna viitoare. Mă rog, o să trecem probabil în episodul următor prin rezultatele de acolo. Dar având în vedere că meciul cu San Marino de acasă este teoretic și cred că și practic floare la ureche, cred că e important să vedem ce se va întâmpla în acest meci. Hai să vedem ce zic bookmakerii. Deci Bosnia este cumva favorită. Ok. Bosnia este favorită. Chestia este că da, Bosnia este o echipă destul de tânără, în afară de câțiva jucători care au o anumită vârstă și experiență, și aici mă gândesc la Dzeko în primul rând. Este destul de tânără și este ambițioasă, într-adevăr, este o calitate, între ghilimele, o trăsătură a țărilor ex-iugoslave până la urmă. Această ambiție, această dăruire, această luptă. Dar totuși cred că noi avem un lot mult mai valoros. Noi avem un lot mai valoros pe hârtie, cel puțin, și ar trebui totuși să putem să jucăm un alt fel de fotbal, comparativ cu ce am văzut până acum. Ar trebui să încercăm să mergem peste ei, pentru că este singura șansă să poți să învingi în fotbalul de astăzi.
să sufoci adversarul, să-l ataci și cu siguranță că într-o mare proporție ai toate șansele să pleci cu 3 puncte de acolo, însă eu nu văd un astfel de meci, văd o Românie prudentă, văd o Românie care trage de fiecare minge, de fiecare out, care se aruncă pe jos, care nu forțează, care nu are creativitate. Sper să mă înșel, dar eu așa văd. Văd un meci închis și văd un egal în acest meci. Văd un 1-1. Bosniaci, într-adevăr, nu prea au tehnică, dar sunt ambițioși, sunt luptători și cred că se va vedea acest lucru. Cred că va fi și un meci dur și asta văd la acest meci, cel puțin acum. În analiza asta văd un meci închis, văd un 1-1. Până la urmă, Bosnia este avantajată de acest 1-1. Noi nu, dar am mai observat că meciuri decisive nu prea răspundem corect mental. Și da, poate cu Cipru n-am răspuns corect mental pentru că i-am considerat mult inferiori. Poate de data asta să fie puțin diferit pentru că Bosnia nu este cu mult inferioară. Însă eu așa văd un meci egal, un meci închis, un meci cu multe faulturi, poate și multe cartonașe galbene. Practic timp efectiv de joc o să fie foarte puțin, dar sper să mă înșel, sper ca România să arate altă față, să fie mai curajoasă, să fie mai directă, să fie mai creativă, pentru că creativitatea a pierdut și a suferit la noi în ultima vreme, exceptând meciul cu Austria, care nu ne-a pus probleme. Austria totuși a venit în vacanță, așa a părut, jucau ca la antrenament, n-au forțat absolut deloc. Dar, da, rămâne de văzut. Asta este totuși un meci decisiv, cel puțin decisiv pentru aceste preliminari. Nu este nimic bătut în cuie. Am avea poate șanse mai multe la baraj dacă am reușit să învingem pe Bosnia și să ieșim pe locul 2 în această grupă. Și cred că ne-ar fi mult mai bine să obținem o victorie, însă, din păcate, cel puțin părerea mea este că aceasta nu va veni. Eu cred că se va termina încă o dată 1-1, văd un 1-1 și un meci închis. Dar, mă repet, să sperăm că nu se va întâmpla așa și să sperăm că vom reuși să învingem. Cu astea fiind spuse, fraților, cam atât pentru acest episod. Vă mulțumesc pentru urmărire. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă la canal, comentați, spuneți-vă părerea ce credeți despre acest meci de sâmbătă și să ne auzim cu bine, mult spor, multă baftă și vă urez o săptămână plăcută în continuare. Hai România și vă salut cu respect!